Salut! Bună dimineața! Suntem gata cu bagajele. Știu că sunt ciudat și am mască, doar că sunt alergic dimineața. Știi ce stă pe spate? Aici va fi locul pisicilor. Eu uite cum așteaptă să iasă. Le deschid litiera. Deci bagajele au intrat la fix. Ar trebui să încapă la fix. Să vedem. Da, cred că s-a închis. Bună ziua! Ce-i aici? Ce-i aici? Cred că nu se duce pe aici, Nana. Tofi! Nu băi acolo, Zulufu. Zulufu pe Fufo. Copii, plecăm în Polonia! Asta direct pe exploration. Mă, Tufa, dai peste oreu în halul ăsta. Uite, fii atent că e de amuzant. Tofi face primul ei pipi în această călătorie. One eternity later. Țapă până centrul pământului. A făcut pipi, nu trebuie să arunci pipi. Ba da, că pute. Ieșim din București. Am ajuns la Oradea. Vă pupăm! The power of Christ compels you! Am ajuns la cazare. Auzeam cânta cu niște oameni, gen, că se distrează oamenii, gen, fac karaoke. Hey you, you're a nice guy, put your shoes on. Nu, te rog, nu povesti că mi-e frică și... Pa-pa-para-po. Pa-pa-para-po. Ei, pa-pa-para-po. Pa-pa-pa. Ei, pa-pa-para-po. Pa-pa-para-po. Am îmbarcat pisicii, încă nu ne-am dat drumul. Sincer, destul de clean, așa, o rată de curățică. Gata, copii de drum? Păi acum e penthouse. Are și vedere acolo. Oreo, ce să fac? Ești mai refugiat. Am luat sandvișurile de la MV. Eu zic că mergem la drum. Cafeluța cu paiul care n-ajunge la gură. Am băgat, deci am pus și pastile de alea de îndulcitor și am pus și zahăr. Nu știam că îndulcitorul ăla chiar e atât de îndulcitor. Este baby șnițel, ăsta este baby șnițel, foarte drăguț, foarte micuț. Așa, baby șnițelul. Da, OMB. Yes? Sign? Holy shit, 100 de lei vinieta, frate. Pentru o zi. 100 de lei vinieta. Pentru o zi. 100 de lei. Oreo, 100 de lei. Da, uite. Suntem aici la Angel Petrol și dincolo este chiar Hell, Adică iadul. adică este iadul. Acolo este iadul. Toate variantele de Hell din lume. La Angel Petrol. Vreau doar să arăt ce copil fericit care mănâncă frișcă. Eu să mănânc doar frișcă. Ușor, ușor, Michicichi, ușor. Cu grijă. Cu grijă. Ok, e foarte drăguț, vrei să-l luăm? 8 euro și 10 vinieta în Slovacia. 8 ori 5, 40 de lei. Altceva? Iubitule, sunteți bine copii? Ce faci? Zi tu afară să te iubim. Dragilor, tată, dragi, cum e cu mașina? Cum e?
frumoasă Cracovia! Polonia! Ia! Polonia. Prima chestie care observ. Au benzi multe. Autostrada la ei e drum normal. Semafor. Și semafoarele sunt foarte mari. Vremea e bună. Au dormit ca niște îngerași. N-au trist nici păți, nici măți. Cumiți ca de obicei. Cumiți. Ne îndreptăm către lumină. Lumină! Am ajuns în fața, bine, cazării. O să stăm 2 nopți aici până ne găsim cazarea finală. Mâine mergem la vizionări. Avem vreo 3. După multe căutări am reușit să obțin 3 vizionări. Foarte puțin. Adică bine că avem de unde alege. Vrei să te muți odată, să te pui în patul tău. Da. Imediat vă vom da drumul în cameră să vă relaxați și voi să mă mișcați un pic. Și apa. Intru în apa Poloniei și ai să vezi schimbare. Am plecat în expedițion pentru prima dată aici în Polonia, Cracovia, ora 7. Este cald, cerul este senin, prima impresie e ok. Lumea e pe afară, un pic gri și Arată-ne geanta. un pic deteriorat. Se sortează. Nu e așa? Încă suntem la marginea centrului, nu? Și mergem să mâncăm ceva. Da. Iubi! Roz, wow! Cred că e o mașină populară la ei, că e a doua pe care o văd. Am luat sandwich-ul. Hai că mi-e foame. Un sandwich, brânză și carne. Bă, măcar e ok. Ok, da. Mi se pare că zice într-un ramen combinat cu foga. Da, câștigă un pic, mi se pare, gustul de ramen. Gust de ramen de pe de... Nici cu de asta, dar iau un șervețel de frumos, că asta pe creier, picătura aia, știi cum sunt. Ce picătură? Picătura aia, puneți niște lămâie, puneți niște germeni, puneți niște cilantro. Altceva. Ne-ai închis bine ușa. Nu, cred. Dacă ești descuiată... Ok, totul e în mașină. Am uitat mașina deschisă. Nu înțeleg cum. Ce te-am întrebat? Ai încheiat mașina? Da. Bă, dar mereu apăs de Ia mai multe verificăm. ori. Pe încuiere și după ce mă îndepărtez. Da. Da, Încuiere, dar tu nu știi să verifici după tine. tot nimic. Aoleu, hai la casă de că mor de somn. Nu avem apă.